Salutare și bine v-am regăsit la primul meu live special. 60 abonați. Primul. Hai că da, avem 60 de abonați. Easy Livanos. Bun. Da. Sunt aici cu Sabin. Da. Astăzi vom intra pe Minecraft. Stai la că l-am dezinstalat. Minecraft. Aoleu, da. Minecraft. L-am instalat. Bun. Easy Livanos. Live jumătate de oră. Bun. Asta e special 60 ca abonați. 60 abonați, nu 60 de mii. Bun. O să-mi șterg lumea asta. Ne vom crea și noi. Da, o să-mi șterg lumea asta. Care am făcut-o applicative. Asta. Și asta. Poc. Scrie. Bun, deci. Veți vedea ce joc ne jucăm. Ne jucăm și un Brawl Stars-ică. Uite-mă la asta. Sunt acum. Bun. What? Ce e asta? Change most. Îți poți pune Zici că-s emote-ul. Zici că-s nobibi. Îți poți pune emote-ul, dar nu știu cum, că eu m-am mai jucat. Bă, da. Au! Nu veni la copacul meu. Eu stau pe altă. Bă, dai eu voiam pe ăla. Nu veni să mi-l furi. Ce Minecraft e la ăsta? Cam uitat. Minecraft. 1.16. 1.16. Cum e la Minecraft când nu e la 1.16? Adică când e la 1.1. 1.15. Nu. Când Ăla vechi. ai parcă eu știu. Puteai când îți captai un pat de altă culoare și dădea numai lor. Da. De ce faci? Da. Eu prima dată nu știu de ce îmi fac sabie și picăxe și tot. Mai degrabă prima dată îți faci pickaxe, că scos să Bine, hai să facem. Easy Iron. Easy lume. O să fac picăxe. Băi, e prea iron pe aici. Bun. Nu știu, acum nu voi fi în direct. Hai și noi cât mai repede să strângem și noi 70 abonați. Ca să ții. Următor live. Următorul live. Credeam că la un... Mai lung. Măcar la un 900. Măcar la... Vreau să zic măcar la 80 așa. Sau măcar la... Bă, mama, avem destul de mult teacher iron. Chiar stăm bine cu iron-ul. Vreau și eu, dar trebuie să minez. Mai avem aici. Bine. Opa! Tot ce poți pe... Dar nu pica, că iar o să nu pierde marcat. Eu nu mai văd nimic. Ce faci? Hai că acum... Îmi amintesc în 2019 când mă jucam Minecraft într-una. Da, dar acum nu se mai joacă pentru că nu mai vrea. Nu-i mai place Minecraft. Mă joc Fortnite. Da, pentru că el e... Bun. Cât se va prăji? Mamă, puteți mai să o tai, nu știu nimic. De ce? Tu ai găsit nici bine n-ai să vă papă
cât se va prăji, mă duc până în cealaltă cameră. Deci, va fi doar Sabin. Eu sunt aici. Și o să-i fu la Elena. Da. Hai, la noi fix aici, că i l-am fundat. Gata. S-a prăjit tot. Nu. Și-am fulat tot Elena. Sabin! Acum mi-l dai! Tu ai aer. Stai, tu de aer. E la tine. Și ți l-am pus înapoi. Deci eu mă uit pe filmare. Deci am 8, bun. Ok. Papa Pic. Stai. Mă duc Papa Pic oribil. Uite, măl! Măl! Ești alal să găsești măl din copaci. Da. Știu. Mamă, cât măl. O să iau niște din ăstea copaci. Mănânc brânză feta. Nu vreau cu izoleta. Și dacă mi-o ia până inima. Revenim. Am revenit și am găsit și eu un sac. Șetuc. Am găsit un șetuc. Porcul. Porcușorul. Porcușorul. Eu încă mai sunt acolo. Porc. Mă duc după Island. Aia. Porc. Pita. La din veliu îți mai găsesc și pământ. Mai dă cineva un Island ceva. Încă mâncăm. Smoker. Nu mai dă. Oiță. Că nu găsesc nimic. Intru așa prin nefracții. Mă mulțumesc. Alo. Bun, deci acest livanos nu va fi prea lunguieț. Deci ne vom juca mai multe jocuri. Na, adică 60 de abonați e destul de mare sumă. Alo, domnule. Deci, cred că... Și eu n-am patru. Și când... da, dă pipi. Nu. Dar eu dacă n-am patru, cum să nu? Cred că... Cam atât a fost cu Minecraft-ul. Hai să ieși. Stai leacă. Vreau să iau niște morcoveață. Morcoveață. Că eu sunt morcoveață. Numai dacă aștepți să fac și eu... Eu alte morcoveață. Eu. Ui, gata. Mamă, zambalău. Hai să aștept să mă urc la suprafață. Hai că am minunat. Bun, deci. M-am mai jucat puțin. Eu nu. Aveam pregătit special pentru Leivanosul acesta. Wow, nu mi-a dat nimic. Uitați, am de deschis aici, uite, pe tipa asta. Yeah! Și cutuța asta, care nu mi-a dat nimic bun. Eu m-am mai jucat, dar mi l-am șters. Da, nu știu de ce. Numele o să fie 1, 6, 5. Hai. Nu știu. Îmi pula animele. Uitați. Uitați. Amel. Hai să ne facem. Great. Agent Cat.
Charlie Agent. Nu putea să fii bostan cu căței. Dacă aș pune o pisică, cred că aș joaci... Da, vă imaginați, ar fi fain ca pisica să ia toate, Da, să și facă numai nu una. faci numai Adică tot e felul. super cat, pisica super. Uite pe primul, skin-ul pe el primul. E Ludo primul. Și da, chiar zici că e Raido primul. De ce zice Ludo? Uite, M-am enervat. Stați leac să schimbăm business acolo. Nita, hai să-i băgăm De ce nu 10 Nita în cap. hai să vedem pică. Bă, hopa, așa. Numai cu Nita. Uite, o apărut pe shop un 2 FK. Un calatel. Easy. cu 30 de bani. Cu 30 de bani. Ia. Da, o apărut dacă zic. Chiar ar vrea să... Uite. Uite. Intrăm acum. Shop-ul. Shop. Uite calatel. Ah, chiar cu 30 geam. Hai să dăm urmeșoane, mățilane. Hai cu capălău! A dat un capălău din bala asta de la... Hai cu capălău! Din la bala asta cu cap. Hai cu capălău! Da, Dali, acum nu gumesc. Dai cu capălău! Dai cu capălău. Uite cum mă cheamă. Dai cu balaurul! Cheamă ciudat, nu? Îl cheamă cam așa îl cheamă. Nu mă mai pot să lăc pe video, toți sunt lor. Îl cheamă... Cât ai s-a Mamă, nu pot pune urși infinit. Că dacă nu ți fac pe Fortnite. Nu ești pe Fortnite. Tu ești, nu ești. Opa, da ultimata în solo arena. Hai că solo arena. Homa încet. Oh, mă Gură spartă. Am gură spartă. Mă joc super cat. Nu aleg. Guroi spărtoi. Chiar hai să ne ducem în mijloc să luăm gemsurile. Gemsulanele. A, uite. Da. Asta e ultima. 7 și cu 3 înseamnă la 10. Cred că vom intra pe următorul joc. Care? Nu mai stați. Până pe Roblox. De ce? Că Roblox e următorul joc. Dar eu trebuie să nu Soda. Simulator. Bun. Mergem aici. Și încă e ocupat. Deci, this game is in beta. Bugs may occur. Eu mă joc un joc cu mașini care nu știu cum se joacă. Mob Simulator. Ia să vedem. Hai să vedem Mob cum se Simulator. joacă. Mob Simulator. Ce-a fost? Exp. Asta? Da. Ciuculețe, cuculețe. Nu, nu-i voi, nu stau. Simulator. Bă, da. Știți ce putere are? Vezi, atunci mă strâng o dată? Nu. Bă, băiete. Doli? M-am mai jucat jocul ăsta, dar am uitat.
A, da, am învățat. Știu. Da. Acum trebuie să schimb poltela. Musani. Acum, stai la drum. Hai să dăm drumul la muzicanul. Hai că muzica. Ok. Doki Simulator. Avem Doki Simulator. Știi ca și tu, Iusti? Te poți da și jos din mașină. Wow, da. Mă dau până jos. Bă, ce fac? Mănânc rațe? Închid așa. Aoleo, mănânc rațe. Te faceți în Livanos. Easy clap. Mănânci rățuște, mănânc rățuște. Bă. Hai, joc! Mănânc rățuște, mănânc rățuște, mănânc rățuște. Fii cu minte, Sabin. Wow, ăștia au pe. Mănânc blândă feta, nu vreau cu izol. Și dacă nu mă doare. Mănânc blândă feta, O nu dai vreau cu cu vriză, izoleta, nu vreau cu cu izole. izoleta și dacă mă ia, mă doare. Ce joci acolo? Ce mănânci acum? Rațe. Tola și borombanci. Ce înseamnă rați borombanci? Nu știu, dar las-mă acum. Zicem în comentarii lui este. Comentarii lui este. Hai bă, să mai facem noi câte un comentariu. Bă, dar nu fiți englez, că nebunesc dacă dau din englez. Noi nu suntem englezi, că suntem Da, că mai ai văzut un video cu un englezoic. englezoaică. Bă, și cum e diamante? Și dă-ți jos frumușanii. Așa. Acum închide portela. Uite ce mașină faină! Hai că ai mașină. Yo, la ea ce fain. Nu e. Crista. Să deschidem portela. O închidem. Dăm drumul la muzică. Păi, ce stă-l păcat. Hai cu stâlp în gură și-a luat un stâlp în gură, Sabin. Nu m-am luat. Am dat cu mașina în stâlp. Hai că nu ți-ai... Hai că nu... Bă, trebuia să aștept dalosul. Hai că nu știi să aștepți. Nu știu dacă e. Păi dacă am avut viteză. Da, ce bă, cine ești? Speedy Gonzales? Nu! Bine că știi cum să dau în spate. Haide! Losu! Bă, Vezi și fui. A, dam și semnalizare. Eu la el. Uite, am semnalizat. Acum băgăm viteză, man! Speedy Gonzales! Ăla e sticat, ăla e sticat. hai că e Speedy Gonzales. A, iarăși a trecut pe el. Am avut Speedy Gonzales. Dar chiar e fain minigame-ul. A meu? A meu. Ce nu a meu? Știi că pot face gifturi. Nu o să avem doi. Să-mi plac gifturile. Vă imaginați cât de puțin bani dați pe o de asta și eu uitați. Sunteți. Dacă și
Da, ce nu intri? Ce nu intri? Uite, acum ai driftul. Hai că l-ai drift la tine dacă e. Quest gems. Sunt unii quest gems. Gem quest. Te pot da aici, o să mă dau jos. Parcă ești mașina pe total. Mosanis. Închide muzica. Eu pot și ca suna. Nu mai plac suna. Dar ce, te poți da jos din mașină? Da. Bă, nu înțeleg. Uite, m-am dat jos. Uite, mașina Mosanis. Și acum hai să mergem. Doar eu nu înțeleg de unde ți iei Ce? diamante pentru pet. Nu-mi ziceți că am trecut eu de 1000 de ori pe lângă el. Mașina mea mi-o pune cineva. Hai că te fură dacă... A, o să am și pistola, Anis. Acum ne ducem la benzinărie să ne punem... Am rămas alea cu deschise. Ne uităm la motor. Ia avem... Văd o comoară. Oh, ce avem la motor? Dum, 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 dum. Gata. Aici la benzină. Au, delirant. Da, 500 gemuri. Cum? Am deschis o comoară. Wow! Și încă 100. Poate deschide geamul. Se sta cu geamul deschis. Dar nu mi-l deschide. O să-l închid tot. Că eu cumva viteza. Dragon. Hai să ne uităm pe hartă. Și ne ducem la benzinărie. Aici. Luăm pe față. Luăm top de, da? Bine, hai în care. Nu i-a dat anequip. La benzinărie ne dăm jos, deschidem aia. Easy Punem clap. benzină. Ușor ca Top bună dead, ziua. top dead. Uite benzinărie. Ok. E destul de fain game. De ce nu te joci și jocul ăsta și le instalezi? 23 de minute de live. Bine. Bă, dar nu știu de rost să cânt. Bă, așa. Păi ia. Spune cum. Asta e 250. Asta e 80. Ia, hai să Hai să ne dăm jos. Dă-mă-le. Wow! Închidem portela să nu intri nimeni. Hai că nu intră nimeni în mașină la tine dacă... Păi dacă e în viața reală. Bă! Ah, bun. Ia, da, necuip! Oh, hopa. Și apeși pe benzină. Gata. Bă! Gata. Închidem asta. Intrăm în mașină. Și... Nu sunt cui. Intrăm în mașină. Deschidem geamul. La maxim. Și hai. Hai să-l închidem. Știi de ce? Că cumva viteza. E destul de fain jocul. Da. Puteam să... pot schimba și camera. Dar nimeni nu conduce la volan. Asta e ciudat, un Passat, Volkswagen Passat și nu conduce E Volkswagen Golf.
Volkswagen Passat E un Golf. Volkswagen Golf care merge singur. Că nimeni nu conduce. Fain Ce-i să cu locile astea aici în centru? Bă, încă 5 centru. 15 biscuiți. Eu fac 15 biscuiți la anul. Hai că fac 15 biscuiți la anul dacă e. Duci-mă acasă. Ce vorbești, băi? Am intrat în tocădilii. Eu, băi. Hai să luăm rața Gigant. Hai să luăm rața Giant. Și gigantul ăsta. Eu, băi, ce rața. Eu te rața fermecată. A, păi să nu întunea. Revin imediat.
Stai,